Crede-mă că iată în această seară eu, Domnul, vreau să te ridic, strigă. Aleluia. Aleluia. Ștene paragude de Vraindo Sidonai. Iată privește sus la Golgota în clipă ca aceasta. Ștene paragude de Vraindo Sidonai. Îți cunosc curcușul și coborâșul tău, dar bucură-te că iată am pus gunoi la rădăcină. Aleluia! Ștene paragude de Vraindo Glorie! Sidonai. Bărăbate, strigă Duhul Sfânt, iată că eu, Domnul, vreau să te ridic și nu omul, strigă Duhul. Aleluia! De aceea cerere arzătoare care ai depus-o pe altar, strigă Duhul Sfânt, este aprobată de mine cu dat, strigă Duhul Sfânt. Ștenă paragude de... Aleluia, Mesia. Și iată eu, Domnul, ți-am prelungit firul vieții, strigă Duhul. Aleluia! Și mărturisește bunătatea și dragostea mea. Ștenă paragude de Vraindo Sidonai, semnul care l-ai cerut în dreptul tău. Îl vei simți și îl vei vedea cu ochii tăi carnali, că sunt Dumnezeu care te iubesc cu gelogie. Amin.